Dai cu poza acolo, să se vadă că este... Adică n-a fost... Dar cu adeziv. Ia, Nenegriță, ia unește-le. Imediat. Lasă-l pe ăla deocamdată, ca să facem aici. Așa toate dintr-o parte. Stai așa, vină din partea asta. Uite, vezi? Gata, e de drumul? De, el filmează de când. Da. Dă-i. Vreau să văd la capăt. Gata, s-a făcut. Da, sau. Da, iese deja adeziv afară, numai prin la mână, dacă asta. Ia bagă și lângânile. Bun. Deja nu se mai cunoaște niciunde acolo. Da, aici s-a depărtat puțin, ia să vedem la apropie. Stai seama ta. De-aia că dau la alta. Ia să vedem, se apropie sau? Deja a ieșit afară adeziv. Ha? Deja a ieșit afară adezivul și pe asta pe toată lungimea.